Între... Stai că era un mers anume, nu mai știu. Totul era misterios aici. Aici, între ei tăi. Între... să știi că s-ai mei de acum. Da, păi nu se știe. Deci nu, voi nu râdeți, dar să știi că în viitor... Da, nu în viitor. Păi nu râd. Da. Fii atent, în 2045... Citiți pe Google. În 2045 se atinge singularitatea. Roboții ajung peste gândirea umană. Tot i-a ți-a zis? Să vorbim cu ăștia. Tot i-a ți-a zis? Pe net. Căutați. Da, trebuie să-i întrebăm pe ei. Deci noi prindem. Prindem, că 2045 prindem de încolo. Și atunci să vezi că roboții ai pe-n casă, du-te acolo. Păi abia a apărut ieri, parcă, motorul de căutare, care GPT? Învață singur. Da, da exact, da. Care învață. Vorbesc și... în fiecare zi cu el. L-am întrebat orice. Tu? Și eu l-am întrebat, dar ai văzut că nu știe multe, nu știe foarte știe, multe. Știe, dar el răspunde deocamdată din tot istoricul. Dacă îi dai cine este Mihai Trăistariu, i-am dat. Și nu spune. Ba spune. Cine Mihai Trăistariu? A fost la Eurovision și a luat locul 6. Și eu zic, ai greșit și face, scuze, Mihai Trăistariu a luat locul 4. Așa mi-a zis. A zis, îmi cer scuze. S-a uitat el din nou, da. El își face repede socotea. Da. Unde o fi găsit, nu știu. El caută tot caută netul tot ce înseamnă și își face informații. Singurul răspuns. E un fel de Siri, așa. Da, da, evoluează. Bă, de mine n-a auzit, adică eu am întrebat și cine da? A tot. Îmi pare rău, trebuie să răspund doar la întrebări punctuale, nu am auzit de cineva cu numele așa Dan Capatu. Gata, bă, zic, am scăpat, mă. După aia zic, cine e Dan Capatu la Antena 1, îmi pare rău, n-am auzit. Așa? Da, asta se întâmplă acum vreo, când a apărut el. Poate și-o fi upgradat, da. Acum l-au dus la... Da, mare, bă, da, având în vedere că la cât sunt de bătrân, e normal să nu mă recunoască roboții. Da, zic, da. Să trăiți, bine ai venit. Să trăiți, da. Am fost singurul care nu a râs că îți vorbește, că tu consideri că îți vorbește mai neaspărat, pentru că pot să cred că în rotirile alea îți dă niște ritmuri de muzică, nu? Sau ce? Hai să vă zic în câteva secunde. Deci, pe 10 ianuarie, da, a început să împăcăne ceva în baie. Eu am crezut că e apa, ca apa de la cadă, mă duc nimic. După vreo oră iar pâc, pâc, dar era așa puțin matematic, pâc, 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 trrr, zic, ce e asta? Și era egal, era la fel, eu care am făcut matematica, zic, asta e un algoritm, deja îmi făceam permutări de nu știu ce. Stau și mă gândesc că a trecut o noapte, au trecut două, trei zile și tot păcănea. Am scos din priză, am mai și spălat, vreau să spun, și tot păcănea. Am început să postez, mi-am postat-o, toată lumea a venit cu paranormale, vezi că-s ființe din viitor, dimensiuni, nu știu ce. După aia am început eu să mă gândesc, bă, fii atent, eu am zis că mă criogenez, v-am mai zis, da? Da, da, da. Zic, am ajuns peste 1000 de ani. Stai, stai că eu am zis așa, fii atent, am ajuns peste 1000 de ani. Dacă stai în București, rezolva Nicușor mai repede. Da. Peste 1000 de ani am ajuns și se poate călători în trecut. Și ce am făcut? Sigur am călătorit eu și îmi dau semne acum. Car interstelar. Da. Și tu mi-am dat mie singur semne și zic, când mi-aș da semne? La 20 de ani, când eram un bombalică? Nu, mi-aș da acum, la 40, când am... O să înțeleg am... ceva. Da. Prin mașina de spălat. Mă, dar că-ți spun că le-am... Deci le-am filmat zile, le-am postat, număr, am scris pe foi. 10 bucăți cu trâu. Deci tu, în viitor, așa te-ai fi gândit cum să-i dau eu... Nu știu, dar nu-mi dau seama de mesaj. Prin mașina de spălat? Nu știu, ceva e. Ceva e ciudat, păcăne. Ia de cu sunet. Uite, ia dați păcăneala. Mă rog, lăsați mizeria. Asta e din prezent, nu-i din viitor. Ia. Dar păcăne, nu glumă. Uite așa faci. Și acum, uite așa. Și iar 10 bucăți și iar pâr. Uite, 10. Te-ai gândit? Dormiți voi așa. Ai scos-o din priză și bine, la fel ați face? Ați dat-o voi mai tare, că nu s-aude foarte tare. Ai scos-o din priză și am scos-o din priză, am și spălat cu ea. Am și folosit-o. Nu. Și când ai scos-o din priză, la fel face? Da, păi dai scos acum din priză. Și la fel păcăne? La fel face. Și acum face, când sunt plecat de acasă. Vorbesc serios, o postez zilnic, deci vreau sătul. Dar și-a schimbat bătaia, acum face 3 cu 2. Face pâc, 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 trrr. Înainte făcea 10 când am filmat aici. Când pleci de acasă e dor de tine. Nu știu, mă. Deci la câteva zile își schimbă bătaia. Eu am scris pe foi. Deci sunetele astea sunt asociate cu imaginea asta pe care o avem noi. Da, măi, dar am mai multe poste. Ușa deschis, așa face? O închid ușa noaptea ca să n-aud, că da, deja visez fantome. Dar ai băgat capul înăuntru și de acolo se aude? M-am uitat în tot ce se poate. M-am gândit că e mechanismul strică. Mașina e nouă, ai e de 2 parte, ani. Să te uiți în am dat-o la o parte, am învârtit-o, i-am schimbat poziția să văd dacă se oprește. N-are dar ai chemat pe cineva să-ți o ia din n-am casă? Chemat că mi-e frică să nu opresc semnalul, serios. Zic, lasă-l acolo că poate e un mesaj. Întâi să-l descifrești și pe aia opresc. Nu vreau că la mine făcea așa, când mi-am cumpărat o mașină de spălat, dar nu făcea așa pentru că nu-i scosesem eu o siguranță unele care ține cuva. Unele nu reușesc. Vezi că s-ar putea să ai o curea care pleznește. Nu știu, dar deja nu s-a oprit, deci se face aproape o lună. Ce nu se pleznească dacă e scoasă din priză? Uite, ia uite cum trâncăne acolo, în continuu. Și când nu e în funcțiune, la fel asta face? Asta e în altă zi. Da, păi am scos-o din funcțiune, eu ce-ți spun. Deci n-are legătură cu curentul electric. Poate să aibă cu apa, m-am gândit într-o zi, că lumea vorbește pe net și îmi scrie, vezi că e apa, care e puterea apei, care nu știu ce transmite.
că sunt morții, că au venit dimensiunile, că oameni, ființe exact care vorbesc. Exact în imaginea asta în care tu filmai acum. Asta e în alte zi, că uite, da, imaginea ta are sunetul ăsta pe care l-auzim noi? În mașină înăuntru se aude, vă spun cinstit, dar o să, uite, vreau să vină o echipă acasă să se uite, că nu știu, o echipă de televiziune. Te-ai uitat înăuntru? Da, mă, am băgat și capul. Serios, nu-i nimic acolo. Oricum, un animal nu e. Mi-e frică. Nu știu, eu... Acum să fac așa când e scoasă din priză. Din priză. Problema, știi care e? Dacă ar fi fost semnele inegale, păcăniturile astea au coerență. Uite, dacă stai să le... Uite, altă zi. Dacă stai să calculezi, ai să vezi că 2-3 zile face la fel. Adică 10 păcăneli și trrr. Acum ai filmat cu telefonul, nu? Da, cu telefonul filmezi. Încerca să te duci așa, să vezi de unde se aude, mai, să filmezi mai aproape. Adică... Păi nu, că e cel mai aproape, e acolo. Să mă duc înăuntru. Hai că o să fac o filmare dinăuntru din aia. Dar cred că se aude foarte tare. Uite așa dar face. Tragi în mijlocul băii, să vezi din spate unde nu e în spate, că mișcă. Mașina e deconectată de la priza de acolo. Poate o enervează profesorul. Uite, uite, să se vede că e scoasă din priză. Priza e acolo în dreapta. Păi da, se vede, dar cum să fac așa singură, stând așa? Nu știu, explicați-mi voi. Ca și când ar începe asta în platou să... Ea e conectată la apă. Deci atât. Are furtunul de apă băgat. L-ai băgat permanent. Deci poate să aibă legătura cu apă. Nu e sunet de apă, dar că unii zic, bă, apa are presiune, mai vine cu da, face păcănele astea egal. Dar stai un pic că nu vine apa, nu are presiune când nu e impusă. Și face presiunea pac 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 trr. Ai vedea apa. Când ai băgat capul înăuntru, se auzea dinăuntru? Da, se aude dinăuntru mașinii, da. Păi înăuntru mașinii, că de-aia are și da, rezonanța asta. Poate e un șoarece în ea, un șobolan. Nu e nici șoarece, că face trr, face de 30 de zile. Uite altă zi, cred că era seara, că e tuneric. Mă rog. Deci așa se face și noaptea? Da, face în continuu. În continuu face. Stai că aici ia uzi. Vai de mine. Băi, adrăbați că capul vine de frică, jur. Doamne iartă. Bine, zgomotul e amplificat aici, probabil e ridicat din mixer. Dar el nu eu țin ușa închisă ca să nu aud, că altfel mă duc în altă apartament. Dar nu te gândi să o vinzi? Nu vreau să vând nimica. Ce, mașina? Da. Nu, las-o că poate e un semn. Fii atent, caloriferul, eram azi în hotel. Aurelia, bă, asta m-a cazat la hotel. Băi, ascultați-mă, caloriferul, bă. Nu cred. Băi, mașina am zis, zice, nu, dar am scris acum, zic, deci, asta, eu nu cred că au dat drumul la calorifer și păcănea, că asta nu mai are explicație. Mai să păcănească nu mai, uite-l. Genul ăsta de calorifer. Asta e, uite, eram în pat și am filmat caloriferul, zic, dați-mă încolo, că cineva își bate joc de bine, mă urmărește eu pantofi. Mașina face zi de zi. Caloriferul era azi, cred că l-a deschis cineva. Așa face calorifer. Nu știu, dar aici strâncănea prea tare. Hai. Unde ai auzit tu vreodată calorifer să facă calorifer? Calorifer, nu, dar mașinăriile astea ce mi le-ați adus, sper că nu mă păcăniți cu astea. Nu, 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 mă gândeam că poate ești un electrocasnic Whisperer și reușești să vorbești nu, pe limba lor. Nu, dar mașina de spălat, știu că eu râd acum și poate lumea zice că e nebun sau nu, ceva. Nu, nu, nu. Dar vreau să spun că eu le-am scris și pe foi. Le-am dat unor prieteni, bă, care știu codul morse, din armată, din da. Așa, care știu codul morse. Și bă, descifrați-mă mesajul ăsta. Băi, nu l-am primit încă. Același. E același, de asta am zis, e prea la fel, zile întregi bate la fel, că e un număr. Are, uite, 10 bucăți, trrr, 10 bucăți, la codul morții, ta, semne lungi și puncte. Da, și zic, da, da. Nu fi ceva, cineva, ceva, nu știu, habar n-am. Știu că v-am băgat în ceață, eu sunt bulversat, acum nu mai e frică, că lumea spunea că-s fantome, că vin, că drept, că fac. Bă, da, e zgomot ca și când cineva ar repara într-un apartament. Da, dar e înăuntru mașini de spălat. Da, asta cu caloriferul, lasă-o încolo. Iar da, faptul asta... că e zi și noapte... Nu, caloriferul a fost o coincidență și am postat-o ca glumă. Sper că nu e ceva ce mă urmărește. Păi nu e o glumă, e o coincidență. Nu e o glumă. Deci acum am hotel cu o oră, înainte de a pleca spre voi. Și făcea... Bine, cred că a dat drumul cineva la calorifer, că eram foarte atent. A intrat, a apus deodată. E același sunet și caloriferul? Nu e același sunet. Dacă încep asta să facă, eu am plecat sincer. Băi, lăsați-mă. Dacă știți ce mi-a zis? A intrat un parapsiholog în direct cu mine și a zis că e o femeie moartă care vrea să-mi vorbească. Cine? Dar nu-i mama, că Dumnezeu să o ierte așa. Și să bagă mașina spălată. Și mi-a zis că e între două lumi și că n-am nici la morți, nici la vii. Zic, fraților, nu mă mai speriați cu din astea, că nu știu. Ai spălat de sărbătoare. Ai spălat de sărbătoare. Ai spălat și de sărbătoare. De asta. A venit. Crezi că e păcat? Și cine a venit? Să o sfințești. Apa păi mi-a zis intră... lumea să dau de pomană, să fac nu știu ce, să sfințesc casa, n-am sfințit-o nu, că de-abia m-am mutat de noi. Nu, să mă apă sfințită, să nu mai vină apă normal. Nu știu, mă speriați, gata. E comedie. Băi, dacă locuiți acolo, deci, prima noapte nu dormiți, asta vă zic. Pentru că nu știi ce e acolo, te învârți, te duci, filmezi, să ai...
După aia te obișnui, m-am obișnuit, te dați seama. Caloriferul a făcut toată noaptea așa? Da, în continuu faci. Caloriferul? A, caloriferul nu am, e la hotel acum. Sper că mă întorc în cameră, nu mai e, că e plec. Pat. A făcut plec, un frate, duș, mă duc e calat când intră. Vin aici, uite, aici nu se aude nimic. Stau cu ăsta micu aici, nu știu. Fac cumva. Ia uite, a venit caloriferul. Doamne. Avem pohoși caloriferul, haide să... Mi se pare ireal. Da, hai să-l oprim, că la mine e o traumă. Dar paranterios. M-a fascinat și pe mine, m-a fermecat dracu. Băi, credeți-mă că nu e o glumă. Uite, poate să vină și o echipă să filmeze acasă. Dar persoana asta care ți-a spus că se ocupă cu paranormalul, nu ți-a spus și cum poți intra în legătură cu femeia aia prinsă între luni? Mi-a zis că e o femeie și că e moartă de un an, doi. Eu m-am gândit, bine, eu, poate e o tâmpenie. Acum un an mi-a murit o fană de 36 de ani de COVID, la plezneală, dintr-o tâmpenie. Ea nu credea în COVID și era și sănătoasă tun. Și îmi scria pe WhatsApp zilnic. I-am șeruia piese, mă rog, 36 de ani, era foarte tânără. Carmen din Iași, Dumnezeu să o ierte. Și îmi scria, mă simt puțin rău, eu n-am luat-o. Eu i-am zis în glumă, vezi că ai COVID. Exact așa i-am zis. Vai. A doua zice, și tata se simte puțin rău. A treia zi am mai zis ceva, după aia a tăcut. Eu am lăsat-o în pace, am zis că are treabă. În două săptămâni, când mă uit pe net la ea, scriau toți, condoleanțe, nu pot să cred, a murit Carmen. Și eu am rămas șocat de atunci. Zic, cum o să moară din prostie? Și eu și vorbeam cu ea și m-am simțit puțin și vinovat. Că n-am zis, du-te fată la medic dacă te doare. Păi dacă ceva. Nu credea, au murit. Nu credea, era contra, restricții tot. Și vreau să spun că am avut așa, am fost marcat tot timpul. Și când mi-a zis femeia că e o femeie moartă, care vrea să zic, că zic, pentru că era și foarte credincioasă și eruia numai Dumnezeu, numai icoane, numai sfinți, numai lumină, nu știu ce. Și am zis, fii cu chestii, dacă ești credincios, poți să crezi că ar fi ea. Da. Eu care mai mult cu partea științifică, mai degrabă cred că e ceva după dimensiune. Până să crezi că ea nu sau mai poate bine să fie pur și simplu apa. Ia mă, o echipă de instalatori până să te duci cu... Eu am scos din priză mașina, că am zis, mă, dacă e curentul electric, ci că ființele, dacă ar exista, comunică prin curentul electric. L-am scos-o. Și tot păcăne, deci doar apa mai poate fi o legătură poate cu mașina. Poate e prinsă între două lumi și îți fredonează melodiile. Și păi cineva a zis, bă, dacă e nou tău hit. Hai, aia zice, ia ritmul de acolo și până între două lumi nu chemi un mecanic, un electrician. Da. N-auzi că nu vrea? Că e frică că mi-e teamă că se oprește semnalul și poate vrea să-l descifrez întâi. Lasă mai sună. Dar acolo, poate e stricată mașina de spălat și nu e niciun semnal. Dar nu e stricată, că ea merge, eu o folosesc. La 3-4 zile spăl. Și un ceas stricat arată de două ori pe zi. Ieri am spălat, de exemplu. Și ea, în timpul spălării nu face. Nu. În timpul spălării nu face. De normal. După ce se termină spălatul, la revedere. Și te reia păcănitul. După aia începe, te boscorodesc. Exact. M-ai chinuit, m-ai inundat. Mai ce mi-ai făcut? Mă speli pe cap. Dacă mesajul e în jurătură, nu-i dai cu topor. Nu știu, dar eu aș vrea cineva să-l ia. Uitați-vă pe YouTube la mine, mi-ai trei stari. Eu căutați cu mașina de spălat scris. Și uitați-vă câte am postat în fiecare zi. Eu cred că o enervează rău prosopul ăla. Mereu pui un prosop pe ușa aia. Nu, da, alea sunt pregătite pentru spălat. Și ligheanul ăla. Eu cred că nu-i pentru pisică. E o femeie prinsă între două lușturi. Ia uite-l, mă, și pe ăsta. Iar a lăsat. A lăsat mizeria. Da. Băi, băiatul, dacă intru acum pe net și caut mesaje de dincolo... Aoleu, mă, iei cu din astea, mă sperii. Yeah. Dar eu nu prea cred din astea. Din lumea nevăzută. Eu n-am crezut în fantome niciodată. Nu cred în blesteme, nu cred în de ochi, nu prea cred în pe astea. Pe WhatsApp? Ce? Uite, de mașina de spălat. Am putea să întrebăm pe colega noastră, da, poate care are emisiune duminica. Ceva, o... Lumea nevăzută, nu? Stelina Bălăcean. Mirit vrea să-ți vorbească. Mesajele dincolo de mormânt, 75 de ritualuri magice și arată după aia 4 mașini de spălat de la EMAG. Dana Bălăceanu. Te-a auzit? Jur pe mama mea, dacă nu mi-au apărut acum 4 mașini de spălat. Te-a auzit vorbind. Te-a auzit vorbind, ți-a dat, știi că ce gândim, aia găsim. Păi tu ești nebun, dacă... Asta ca să mai credă cineva că nu suntem ascultați. Suntem paranormal. Deci mesaje de dincolo de mormânt și după aia mașină Bosch, mașină de la EMAG, mașină de la LG și altă mașină de la suntem Bosch. Ascultați? Bani, bani mulți, degeaba. Bani mulți, bani mulți. Pleașcă de 100.000 de euro la mine în cont. Reclamă la bănci, termină. Băi, băi, simbolul cheie apare pe display-ul mașinii tale de spălat rufe. Asta înseamnă că e blocat. Dar nu, n-am simboluri. Ozana Barabancea primește mesaje de dincolo, din lumea de ia dincolo. Ia să vorbim cu Ozana. Uite, na. Nu, da, avem o colegă care lucrează cu ANSA. Aha. Dana Bălăceanu, care are o emisiune. A, care ia legătura cu... Da, da, are pete de rugină. Asta îmi când caut mesaje de dincolo pe mașina spălat. Cumpără pijamale anticoajă. Da, mi-au scris oamenii să dau de pomană, să fac, să dreg, să merg la mormântul părinților, să mai dau o dată. Ai pus o lumânare pe mașină? Pe 30 decembrie am fost în Sinaia, la o mănăstire, pe 1, pardon, ianuarie. Și am făcut, am dat pentru vii, pentru morți. Eu tot timpul mă duc la mănăstiri, la biserici, intru. Nu cred că am o problemă cu asta, adică... Sau nu știu, poate cine... M-a sunat o femeie din Italia ieri alaltă și zice, fii atent că am văzut cu mașina ta. Este mama ta care zice... Îi e sete acolo unde ești, de aia poate de la apă, îi dau să bea apă, dă la oameni apă, să bea, nu știu, dar zi-mi,
Lumea deci, scrie, ți-ar da semnale prin țeaba de la bucătărie de apă. Poate nu-i plac hainele tale. Și ce zici? Aruncă. Am aruncat. Te văd acum cu altă bluză pe tine. Păi văd că te-ai schimbat stilul vestimentar. Astăzi cânt ceva populară de petrecere și am venit cu... Cânti populară? Da. Ați luat o razna, doamna Paula, dumneavoastră ce mașină văd în mesaje. Da, azi am venit cu o piesă în premieră de muzică de petrecere. Vreau să-mi schimb stilul și am 10 piese în plan, am făcut 2 și azi încă 2. 4 sunt pregătite. Te primezi la Eurovision cu astea? Nu neapărat pentru Eurovision. Că nu mai vrei Eurovision? Păi dacă n-am o piesă pentru Eurovision...